What's up, guys? It's me, Bogdan. We here Vibrant Conf. Dane Russo, Simonello, greutatea persoană. Say. Welcome to the Vibrant Production Tour. Bine ai venit la Vibrant! Un pic de routing. De ce strigă profesor? Nu pot să Mai. Deci avem un Ludwig vintage. Hai că trag și curentul. Și n-ai așa blid. Gate-urile ți le setezi. Vibrant Conf Day 1, sesiunea 1. O să stau la sunet la Ellie, trupa noastră, și bineînțeles Ellie vine cu fratele ei Noah. Stați pe aproape. Aici avem X32-ul, Waves. Sună bine deja lucrurile, cu ultimele chestii. Soția, ce? Da, guys, merem afară să vă arătăm ce se întâmplă. What we got here, bro? We got here 20 bun. zilele astea frumoase. Lord God, as we rehearse these songs, would you be with us? Would you unite us as a team? Would you help us to practice these songs in different arrangements? Or would you be with us as we explore and have fun rehearsing Jesus? So we do this for you, Lord God. We honour you. Hello! My name is Ellie and it is a joy to be